Start, burger, 6.200 de euro. Atâta sunt. Haideți băieți să vă văd. O să le dau premiu o sticlă de apă plată Aura. Bun, explică-ne puțin ce se întâmplă acum. Practic, Aici pregătim deja carnea, începem tot cu carnea. Carnea fiind cea mai importantă, ne amăresc Wagyu, cu un pic în poveri, cum a spus colegul. are nevoie de o pregătire specială, în prealabil acest tip de carne. Da, putem spune că are nevoie de o pregătire, dar acea pregătire se referă la timpul care au succes la temperat, ca să putem găti corect. Deci, un